Bună tuturor! Numele meu este Aura Baco și bine v-am regăsit la cea de-a doua lecție din cadrul cursului Întreținere cu schimbarea arhitecturii. Astăzi vom realiza o nouă tehnică și anume vom realiza un oval modern prin tehnica încărcării cu schimbarea arhitecturii, însă prin varianta încărcării. Rămâneți pe aproape! După aplicarea nail prep-ului și a soluțiilor pregătitoare și a bazei, următorul pas pe care îl vom realiza este acela de a stabili gradul de convexitate. Cum facem acest lucru? Întoarcem întotdeauna unghiuța din lateral și cu ajutorul unei pile vom pune pila pe suprafața patului unghial. Punctul cel mai înalt al unghiei naturale va fi întotdeauna la mijlocul patului unghial și, în funcție de cât de mult se duce vârful unghiei în jos, atât de mult vom urca și cu materialul tehnic ulterior pentru a realiza ridicarea bordului liber. După stabilirea punctului cel mai înalt de pe patul unghial și stabilirea convexității, primul pas practic pe care îl facem este acela de a aplica un strat subțire de Milky White deasupra punctului respectiv. Vom merge dintr-o parte în cealaltă a unghiuței, lăsând aproximativ un sfert de unghie liberă în partea superioară. După aplicarea acestui strat foarte subțire, vom lua mai mult material, vom descărca pe unghie și cu mișcări circulare de încălzire materialului vom merge în zona superioară și vom tapota. Tapotăm și retragem pensula. Tapotăm și retragem pensula. Retragerea are ca și scop îndepărtarea surplusului de material din zona respectivă. Dacă nu am retrage materialul suficient, în zona respectivă ar trebui să pilim foarte mult. Mișcările sunt scurte, ușoare, precise, nu punem presiune și nu intrăm în profunzimea materialului cu pensula. Îl tragem doar la suprafață. Polimerizăm timp de 30 de secunde într-o lampă LED. Atunci când privim unghia din față, putem observa foarte ușor faptul că ea merge ca și traiectorie într-o parte. Noi trebuie să readucem unghia la un echilibru. Din acest motiv, voi lua mai mult material și exact pe partea unde mie îmi lipsește materialul, voi întoarce unghiuța clientei și voi șterge pur și simplu pensula și voi aranja prin mișcări de tapotare materialul în această zonă. Pentru că acest gel este unul builder, îmi permite să îl aplic și ușor în aer, fără să curgă sau fără să mi se deniveleze. După aceea, cu mișcări ușoare de ciupire a materialului, vin și redau formă. În acest mod am reconstruit și laterala. Polimerizarea finală va avea loc în lampa LED timp de 60 de secunde. După polimerizare, întotdeauna produsele vor avea un strat de dispersie. Vom îndepărta stratul acesta de dispersie cu ajutorul unei cotonete îmbibate în cleaner. Întotdeauna când vom degresa, mișcarea va fi de sus în jos, niciodată nu degresăm ștergând și zona faldurilor. Întoarcem cotoneta și dacă mai este nevoie, revenim ulterior cu o altă parte a cotonetei întotdeauna. După încărcarea unghiei naturale, voi începe etapele de pilire. Acest lucru îl voi face în două moduri, atât cu pila electrică cât și cu pila manuală. După cum ați putut observa, eu la început nu am dat formă unghiei naturale, nu am scurtat, nu am făcut absolut nimic legat de forma și lungimea acesteia. De ce? Pentru că eu să am susținerea corectă a materialului, am nevoie de unghie, așa cum este ea, strâmbă, într-o parte, inegală, nu mă deranjează cu absolut nimic. În acest moment vom începe cu primul pas și anume cel în care vom scurta marginea liberă. Vom face acest lucru cu ajutorul frezei electrice, cu viteză maximă. Freza întotdeauna va sta la un unghi de 45 de grade în zona vârfului, iar mișcarea va fi una continuă dintr-un capăt în celălalt. După ce am realizat acest pas, vom merge pe lateralele unghiei tehnice și vom pune freză dreaptă în aceste părți laterale.
Ne uităm la unghiuță din față și începând din partea dreaptă înspre stânga, voi merge pe suprafață pentru a mătui și pentru a pili, de fapt, surplusul pe care l-am. Acest lucru îl fac uitându-mă mai mult din lateral pentru a mă asigura că nu voi înclina greșit vârful unghiei naturale. Cobor și pe laterale pentru a forma o curbură frumoasă care să-mi asigure că nu am surplus. Voi face acest lucru pe parte, dar și pe cealaltă. În zona de îmbinare a materialului tehnic cu unghia naturală vin ușor pentru a mă asigura că nu afectez prea mult unghiuța naturală. După ce am realizat și acest pas, voi întoarce unghia clientei în modul acesta și cu freza voi merge pe jumătatea marginii libere și voi îndepărta surplusul. În momentul acesta îndepărtez atât materialul tehnic pe care l-am în sus, cât și unghia naturală a clientei. Atenție mare! Nu subțiem foarte mult în zona laterală, în zona pereților, deoarece noi încă nu avem dată forma. Pentru pilirea manuală este foarte important să privim din față atunci când realizăm acest lucru. Primul pas este acela de a veni vertical și perpendicular cu pila pe lateralele unghiei tehnice. Cu mișcări scurte, precise și de apăsare vom începe să dăm forma ovalului. Atât într-o parte cât și în cealaltă. În momentul în care am unghia clientei în poziția aceasta, verific întotdeauna simetria marginii libere, dar și simetria șanțurilor periunghiale. În cazul acesta putem observa o asimetrie în zona cuticulei, care se reflectă și în zona șanțurilor periunghiale. Șanțul periunghial din partea stângă este drept și paralel față de axul longitudinal al degetului, în timp ce șanțul periunghial din partea dreaptă este ușor evazat, este ușor divergent. Din acest motiv ne poate induce puțin zona margini libere în eroare. Ne poate da impresia că nu este una dreaptă. Atunci când avem o asemenea situație, mergem pe ochiometrie foarte mult și încercăm să vizualizăm o axă longitudinală pe jumătatea unghiuței, degetului de fapt, clientei și cu pila venim din partea în care ni se pare că unghia deviază și o îndreptăm. Pentru concursul din episodul de astăzi am următoarea întrebare adresată vouă. Atunci când aveți o întreținere cu schimbare de arhitectură de realizat, care sunt produsele pe care le folosiți? Cele de tip builder, adică cu o viscozitate ridicată, sau cele autonivelante și de ce? Aștept răspunsurile voastre în secțiunea de mai jos și nu uitați, câștigătoarea va fi anunțată peste săptămână într-un comentariu. Întotdeauna când pilim, ținem degetele acestea în modul acesta pe pilă, degetul inelar îl aducem deasupra, iar degetul mare vine peste. Venim din această zonă cu mișcări scurte, clare și precise și foarte important, dacă ținem pila corectă și placa unghială o ținem paralelă față de pilă, întotdeauna vom lua cât trebuie. Însă, dacă vom ridica vârful unghiei naturale în sus, vom pili întotdeauna pe zona vârfului. Deși pila vom ține corectă, vom obține rezultatele greșite. E foarte important ca ambele elemente să fie paralele. Revenim, mergem rotocol, adică de jur împrejurul unghiuței și îndepărtăm surplusul. În partea aceasta întoarcem unghia clientei. Deși unghia nu este pilită în totalitate, eu în continuare voi face această pilire treptat, din aproape în aproape, nu pilesc niciodată din prima, pentru a mă asigura că nu îmi voi coborî vârful. În partea opusă cobor întotdeauna și închid laterala, în timp ce în partea
opusă o ridic. Ridicarea lateralei se face treptat, a pereților de fapt laterali, se face treptat, de sus, urcăm pe suprafață. Din lateral urcăm pe suprafață. Bun. După ce am făcut acești pași, băgăm pila dreaptă și paralelă față de placa unghială și cu mișcări ușoare ridicăm treptat în zona vârfului. După ce am făcut și acest pas, venim drept și redăm formă. Repetăm primul pas, acela de a pili drept și de a ne ridica în zona vârfului. Reluăm. Nu pun presiune foarte mare pe pilă, pentru că cu cât voi pune o presiune și mai mare, cu atât voi lua prea mult din material. Eu vreau să iau doar cât este nevoie. Îndepărtăm praful, iar după aceea vom întoarce unghiuța din nou și vom verifica. Când privim, observăm o asimetrie din partea opusă. Venim și ușor îndreptăm acest lucru. Sunt curioasă voi când aveți laterală lipsă, care este metoda prin care preferați să o refaceți? Prin metoda de încărcări sau prin metoda șablonului? Următorul pas pe care îl voi face va fi acela de a pili laterala inferioară. Cea mai mare greșeală pe care o fac majoritatea tehnicienilor este aceea de a pili din această poziție. Întotdeauna când pilim în zona laterală, întoarcem sau ne întoarcem și noi, odată cu mâna clientei, astfel încât ochiul nostru să poată vizualiza exact zona laterală a unghiei tehnice. Când pilim pentru oval laterală inferioară, pilim drept din punctul de creștere până la ieșirea din faldul distal, până în zona aceasta, pilim drept. Iar din această zonă ne ridicăm treptat în sus către vârf. La fel procedăm și în partea opusă, întoarcem unghiuța clientei, venim drept și ușor conectăm partea punctului de creștere cu partea în care avem marginea liberă. Întoarcem unghiuța din față, ne verificăm cu pila, dacă mai avem colțișoare. Și ultimul pas, închidem lateralele ușor. Ce facem de fapt? Luăm surplusul pe care l-am avea ca și material tehnic pe lateral. În modul acesta îngustăm unghiuța atât cât este nevoie pentru ca ea să arate natural. Ultimul pas pe care îl fac este acela de a închide ușor lateralele și cu ajutorul pilei venim ușor pe peretele lateral și continuăm înspre laterala inferioară a unghiei tehnice. Facem acest lucru atât pe o parte cât și pe cealaltă. Ultimul, însă nu cel din urmă pas, este acela de a pili în partea inferioară a marginii libere. Acest lucru îl fac cu viteza de 17.000 de rotații per minut, trăgând de faldul distal al clientei și venim din zona de mijloc în zona din partea stângă. Freza mea va sta întotdeauna înclinată ușor cu vârful înspre faldul distal pentru a putea intra și în acea zonă, iar după aceea, pe măsură ce mă duc înspre zona vârfului, aceasta se va ridica cu vârful în sus. Vârful pilesc cu burtica frezei, în timp ce în interior pilesc cu vârful. Trag de faldul lateral într-o parte și vin și în partea opusă pentru a depărta surplusul. Pentru a putea pili cu atenție în zona opusă, trag întotdeauna de faldul distal și vin cu freza dreaptă pe marginea liberă, conectez înspre zona punctului de creștere pilitura nouă pe care o realizez, iar ulterior intru ușor cu vârful frezei și conectez mai departe pilitura pe care o voi face. Deoarece lucrez cu turații micuțe și dacă ating faldul distal al clientei, pe acesta nu o doare.
Dacă aș lucra cu viteză mai mare, această procedură ar fi una dureroasă. Îndepărtăm praful cu ajutorul unei periuțe și ne verificăm astfel încât să nu mai existe niciun fel de rest de unghiuță naturală. Unde se vede portocaliu este materialul vechi pe care clientul l-a avut, pe acela las acolo. Întoarcem unghiuța clientei și datorită faptului că am pilit pe sub, acum pe zona laterală se pot observa mici colțișoare pe care le avem ca și resturi în urma pilirii. Pentru a putea corecta acest lucru, pin cu pila în zona vârfului și ușor îmi redau formă, fără a pune presiune, atât într-o parte cât și în cealaltă. Pentru a verifica și grosimea vârfului, băgăm încă o dată pila, ușor perpendiculară pe zona vârfului și subțin dacă mai este cazul. Ultimul pas pe care îl voi face va fi acela de a întoarce unghiuța clientei, de a verifica încă o dată simetria vârfului. Dacă este cazul, intervenim. Iar ca tușă finală, ținem degetul clientei înclinat cu vârful spre ea și din această poziție va trebui să observăm dacă noi am denivelat suprafața atunci când am pilit și am pus presiune prea mare. Dacă observăm colțulețe, venim cu ajutorul pilei și ușor de tot, fără a pune presiune absolut deloc, le îndepărtăm. Este foarte important ca unghia clientei să arate bine și din această poziție. La final curățăm încă o dată de praf și cu ajutorul unei dischete Umbi Button Cleaner degresăm, curățând și în zona faldurilor tot praful pe care îl avem. Trecerea, în acest caz, este de la unghie naturală înspre alb. Nu avem voie ca în zona de îmbinare a unghiei naturale cu materialul tehnic să avem prag. Și în încheiere, sunt foarte curioasă de următorul lucru. Cât de des utilizați această tehnică prezentată în videoul de astăzi în munca de salon? Aștept răspunsurile voastre într-un comentariu mai jos și nu uitați să dați like acestui video și să vă abonați acestui canal pentru a fi la curent întotdeauna cu noile tehnici care apar.